Salutare lume și bine ați venit la un episod de Minecraft Pocket Edition. Un episod nou, vacanța. Totul este ok. Suntem foarte fericiți aici. Și nimeni și nimic nu mi-a stricat planurile pe care eu le-am făcut în această vacanță minunată. Frate, ce-a spus nimeni și nimic. Stai, măi. Așa. Lead. Wacwood. Hai bă, frate, ce-ai cu mine? Bun. Iar aici avem garajul și îl întâlnim pe Oli și familia lui. Și familia lui frumoasă. Ce nu știu, mă? Dacă dau like-ul, ok. Chiar nu am treaba cu de ei. Dar trebuie să intru să bag asta în chest. Așa și avem aici niște bagați. După care să facem din ei niște uituri. Și uit, putem face pâine sau un nou balot. Pentru că avem nevoie de sugar, lapte și da. În fine, eu pe mine cred că cineva ar trebui să mai facă un mânz. Au și tu. O copie exactă a căluțului meu. Acesta este un mânz frumușel, că trebuie să fie ochi. Doamne ajută-i să crește în continuare. Așa, iar eu din uitul rămas o să fac cake. Ok. Pentru cake avem nevoie și de ou și de sugar, care avem, dar lapte și ouă. Asta ne strică planurile. Dar în fine, treaba asta o să facem într-un nou episod. Da. Și da. Dacă v-a plăcut acest episod,
nu uitați să apăsați pe butonul de like și cei care încă nu v-ați abonat, să apăsați pe butonul de abonare. Bye bye!